Copil ar fi apelat numărul 112 într-un moment de neatenție al părinților. Aceștia au fost amendați. Inspectoratul de Poliție Județean Olt a primit un apel 112 prin care un copil a comunicat faptul că tatăl său a omorât-o pe mama sa. În urma activităților complexe, polițiștii au identificat persoana care a efectuat apelul, respectiv o minoră de 3 ani din municipiul Slatina. Din verificările efectuate s-a stabilit faptul că minora ar fi apelat Serviciul Național Unic pentru apeluri de urgență 112 într-un moment în care aceasta ar fi fost lăsată nesupravegheată de către părinți, aspectele reclamate nefiind reale. Psihologii sfătuiesc pe părinți să nu lase copiii nesupravegheați, mai ales la vârste atât de fragede. E bine să ne învățăm copiii să apeleze 112, dar este bine să învățăm și în ce situație să apeleze, pentru că este clar că ea nu conștientiza ce mecanism se pune în funcțiune într-o astfel de situație și care sunt urmările unui astfel de apel. Autoritățile spun că aproape 5.000 dintre apelurile la 112 înregistrate de la începutul anului la nivelul județului Olt nu s-au confirmat sau au fost false. În aproape 1.000 de situații au fost aplicate sancțiuni contravenționale. Având în vedere activitățile desfășurate și resursele utilizate pentru gestionarea apelurilor false sau abuzive la 112, polițiștii au aplicat 992 de sancțiuni contravenționale. Apelarea abuzivă a numărului unic pentru apeluri de urgență 112 se sancționează cu o amendă de la 1.000 la 2.000 de lei sau cu prestarea de la 100 la 200 de ore de activități în folosul comunității. Autoritățile vor continua să desfășoare campanii de informare cu privire la urmările apelării nejustificate a numărului unic de urgență 112.